Costa, a omis să spun că a fost, este director artistic al concursului Predicianu, care continuă fostul concurs Grozăvescu. Noastră, Lugojenii, mai vechi, știți că a fost și un concurs Grozăvescu, pentru vor de tenor, acum mai complex, mai variat, mai interesant pentru întreaga tipologie vocală. O să fie un concert, nu un concert oarecare, un recital oarecare, ci un recital care cuprinde piese compuse de autori lugojeni, găsite de mine prin diferite arhive, prăfuite, unele piese puțin cântate, unele în prima audiție absolută. La momentul respectiv o să vă spun. Și suntem onorați și de prezența pianistei, maestrei Silviana Cârdu de la Universitatea Facultatea de Muzică și Teatru al Universității de Timișoara, care a ținut să fie prezentă la acest recital. Silviana Cârdu ne va prezenta un recital de piese de inspirație folclorică. Un micro recital. Foarte puțin cunoscute, semnate de Liviu Tempea, născut la Lugoj, în același an cu Victor Vadă la Marina, 1870, licențiat și în medicină la Viena și în muzică. La Viena a studiat cu Julius Epstein, un pianist celebru. A activat Liviu Tempea ca profesor de pian la Conservatorul de Muzică și Artă Dramatică din Cluj, după unire, până în 1935, când a ieșit la pensie, a murit în 1946. A activat o perioadă în corul lui Muzicescu la Iași, apoi a fost invitat de prințul Leon Ghica la Dumbrăveni, o comună lângă Ipotești, un loc prezumtiv al nașterii lui Eminescu. Există o dispută, mai multe ipoteze, nu se știe exact unde s-a născut Eminescu. Acum se acceptă ideea cu Botoșaniu. Liviu Tempea a trăit acolo la Dumbrăveni și există mărturii că s-ar fi născut acolo Eminescu, la Dumbrăveni. Dacă vă uitați pe site, site-ul Comunei Dumbrăveni, așa începe. La noi s-a născut Eminescu. Da. A fost activat mai mulți ani, pe la 1900, după 1900, la București, a cântat la Ateneu Român, a fost pianistul Societății Corale Carmen, un pianist de excepție, un artist, un boem, care era și bun cronicar muzical. Eu i-am dedicat o carte în urmă cu câțiva ani. Silviana Cârdu a fost cu mine la Cluj și a cântat câteva piese din creația lui Liviu Tempea. Ne bucurăm să vă oferim acum, cred că în prima audiție absolută la Lugoj, lucrări de Liviu Tempea în orașul său de baștină Lugoj. Silviana Cârdu ne va cânta trei piese de inspirație folclorică, cum am spus: Sub Fagi, Mărunțica și Dansul Ierelor. Mai vezi un salt? Uite,